Fiime de 15 zile, Paule, e bolnav. Aha, să rămână. Lucrează la un... Stai să rămână, băiatul. Doamne ajută, Doamne ajută. Lucrează la un sănator de ăsta de oligropen de ea. Aha. De trecea bolnav. Da, da. E bucătar și Pimea și Pimiu. Sunt acolo bucătari amândoi. Așa. A avut un caz acolo, l-a ținut ascuns. După, l-a ținut vreo săptămână așa la... Sub observat. L-a izolat așa de problemări lui, n-a luat nicio măsură, deci nu i-a pus, închide ușa, nu i-a pus, să zici, bă, izolat total, de-i parfuit de unică folosință, de-i, înțelegi? Da, da. Nimic, frate. După vreo săptămână a luat filme și cu o fată care lucrau acolo, fata era femeie de serviciu și el, bucătar, lua farfurile, toate alea pe acolo, în ce condiții nu se știe cum l-a luat, dar l-a luat. Da. Mira răul de la spatele, temperatură. E periculos de tot. E venea zice, chinurile care, durerile care le ai și toate astea, zice, venea. Acum a început să-i scadă temperatura, a avut temperatură 10-12 zile, mai în temperatură în febră, 38-40, 38-40. Rău de tot. Rău de tot. Nu ai poftă de mâncare, n-ai placă, n-ai nimic. Absolut nimica. El e izolat în casă acum cu copiii și femeia. Au venit, a luat probă ca să vezi cum se lucrează, că suntem în Occidentul lui căcat, ca să înțelegi. A venit, a luat probe, a venit, a zice că sunt ea după lună, în costume, i-a luat probe din nas și din gât. Au plecat, după 3 zile a dat răspuns, că a sunat el să vadă care e treaba, că nu interesa pe nimeni. I-a spus că este pozitiv și la revedere. Și restul absolut nimic, Paule. Nu ajutor, nu să-i dea vreo indicație, ce să ia, cum să facă, absolut nimic. Și primul are 42 de ani, are 70, n-are 80. Dar suntem disperați. Îți dai seama? Și deci, nu se ia nicio măsură, nu interesează pe nimeni absolut nimic. Numai în ultima fază, când este să ajungi să dea cu targa, să duci la spital și aruncă pe jos pe acolo. Dar nici nu știu dacă să uită la tine și ce ăsta merge, să mai recuperăm pac. Altul care are 80 de ani și nu poate să mai tragă nicio pășină, la revedere. Cam așa. Se luptă foarte greu cu boala asta. Se selectează cine moare ce treci, ca să înțelegi ideea. Am înțeles. E foarte greu, Paul. Tot ce vedeți la televizor e adevărat. Bă, tot e adevărat. Zice Bibiu că zice niște dureri și niște chinuri și niște de insuportat. Dar ține 24 din 24. Îți dai seama că nu e o joacă sau ceva de... problemă. Paracetamol atât. Numai paracetamol. Am vorbit ieri că și mi-a dat micul ieri filmulețul ăla cu Rusia din aeroport din Moscova. Da, da. Nu e nimic adevărat, ăla este un... am niște ruși aici, am vorbit cu ei, mi l-a duceam 2 zile, l-aveam aici. M-au sunat aseară, are pe un cumnat care este în laborator și pe cumnatul ăsta care este în farmacie. Și a zis așa, medicamentul ăla rusesc, este pentru început de când ai gripă așa, că scurge nasul un pic, știi? Începe să-ți dea simptomul de răceală. Când ai dat-o în gripa lui căcat, în virusul lui căcat, nu mai e valabil. Îți spune în 2 săptămâni, îți spune picat după pioneze, doctorii de-aia. Am înțeles. Și ce nu e indicat deloc. Singura ce mi-a zis că se poate face, lămâie, bicarbonatul cu un vârf de cuțit ăsta de... Da, știu. Făcut cu ăla, atâta tot, zice, altceva, remediu nu există deocamdată, absolut nimic. Deci absolut nimic, Paule. Deci tot ce este, e adevărat, nu e minciună, nu e nimic, că eu sunt în găleata asta care... Noi suntem în cauza aici. Sunt în găleata asta de lături, Paule. Am înțeles. Dai seama că îți vorbesc din ferească Dumnezeu, pe toată lumea să ferească Dumnezeu. De-aia bătrânii nu suportă, din cauza asta, că zice, e o boală foarte grea și foarte dureroasă, foarte... Te doare capul, zice, te doare capul, te nebunești. Deci nu mai ai un control al corpului, deci nu mai ai putere, nu mai îmi placă, nu mai ai nimic. Tușești într-una din 24 tușești într-una, normal că nu te odihnești. Și zice, durere, corpul este ca și cum ai fi bătut cu parul. Îți dai seama? Da, durerea asta o simți 24 din 24, nu o simți așa, hai că mă doare și mai te țiu pe știi cum te ia aici? În ultima fază te împachetează și te duce.
Dacă mai ești, dacă nu sunt pe fonduri, pe cimenturi, pe... Dacă nu un sac și zic la crematoriu. Nici nu mai știi de ei. Nici nu vreau să ajung. Doamne, să fie Dumnezeu mai bine în Doamne casă. ferește. Suntem disperați că nu găsim niște medicamente. Că au niște medicamente care zic că ar mai fi bune, Ce medicament? dar nu găsești acum. Cum se numește? Dacă poți să scrii pe ceva, că uite, acum îți dăm noi. Ia vezi, Paul, poate găsești tu ceva. Sunt disperat, frate, sunt disperat. Îți dai seama că ăla e cu copii în casă, cu femeia în casă Da. și atât de nasole că ești legat la mâini și la picioare, n-ai nicio posibilitate. Acum, dacă mă duc să le fac cumpărături, să le las la ușă, să-și răspuia ei, să apuce să-și facă ce au nevoie. Foarte rău. Foarte greu și foarte rău, Paule. Să ferească Dumnezeu pe toată lumea. Pe toată lumea să ferească Dumnezeu. Ieri am vorbit cu Chimii de dimineață și spunea, băi, zice, prin ce trec eu să nu treacă nimeni. Zice, ce vorbesc ăștia și ce... Și a început să-mi povestească. Bă, îți vine să plângi, îți dai seama când mai ales al tău și ăsta tăvărește. N-ai cuvinte, n-ai nimic, nu știu ce să zic. E foarte rău. Mai bine luam eu și îl duceam eu și gata. Nu-l duceam. Fiecare cu crucea lui, Mihai. Trebuie să te pinzi de animalele care își bate și de noi. Că totul e făcut, Paule. E făcut pe față. Pentru eliminare frumos de tot. Nu, ăsta e al treilea război mondial, ăsta e, Paule. Situația e așa peste tot, frate. Nu numai în Spania. Da. Nu numai ce Spania. se întâmplă la noi aici e, nu știu, eu văd un dezinteres total. Adică e bolnav, eu consider așa, nu că e fiul meu. E bolnav fiul meu. Oricare ar fi bolnav, eu ca să elimine niște accentuări, să nu înceapă să ia și vecinul și vecinul vecinului, eu zic că ar trebui să vină ei să facă, nu știu cum, o dezinfecție, nu știu ce să zic, frate, adică și să-ți dea ce să iei. Nimic, nu spune nimic. Dar nu le mai dădăcam, Mihai, sunt foarte mulți. Dar spune ceva, frate, mai ales că este așa, eu acum, de unde știe eu ăla, că ei, dacă n-avea pe nimeni, cine le dea să mănânce? Păi da, nu-i Cine? Atunci ești obligat să ieși din casă, să trebuie să faci cumpărăturile. Intri în magazin, îmbolnăvești pe alții. Se pare normal. Vezi? Da, nu mai se Deci e ceva, se vede că e ceva dezinteresat, ceva care nu interesează.